Bun găsit, dragi prieteni! Invitatul nostru de astăzi era programat săptămâna trecută să fie altcineva. Dimineața la ora 8, domnul Adriana lui Gheorghe m-a rugat să schimbăm puțin locurile și să-l invităm astăzi la emisiune pe domnul Emil Nicolae, pentru că este sărbătoritul nostru de astăzi. Este unul dintre realizatorii unei emisiuni longevive aici la 1 TV și merită cu prisosință. Ne cerem scuze că n-am putut face din timp lucrurile acestea, dar... Așa se întâmplă când te naști greșit. Te naști greșit, da. Am greșit data. La mulți ani, domnul Emil Nicolae, da, și mulțumesc. Să vă am astăzi împreună la o emisiune, iată, dedicată dumneavoastră. Ce mai faceți în ultimul timp? Pe unde ați mai umblat? Ce mai scrieți? Ce mai lucrați? Înainte de emisiune, ați avut o tot dumneavoastră ați fost, înainte de ora la 8:30, tot dumneavoastră ați avut o emisiune. Da, era un vernisaj. Un vernisaj, da. Pompiliu Clement, la Muzeul de Artă, săptămâna trecută. Păi, de toate fac. Până la urmă, tot ce fac eu se cam vede. Nu se ascunse. Vernisaje, scriu, public, plec la conferințe și prin țară și pe afară, administrații, de dimineață până seara, fără weekend, fără concedii. Bine, acum chestia cu concediu am terminat-o de după Revoluție, pentru că lucrând în multe locuri, deodată era inutil să-mi iau concediu de la muzeu, că aveam ziar sau televiziune, sau să-mi iau de acolo, că aveam cealaltă. Și atunci consider concedii deplasările astea afară, din când în când, în străinătate, unde sigur că nu stau degeaba, dar schimbând peisajul, locul, contactele, subiectele, e un fel de relaxare, nu fizică neapărat, dar psihică e. Și te alegi și cu ceva din din toate lucrurile. Deci concedii, ca să spunem așa, active, sunteți deoparte, da, active în zona asta. Ați fost plecat unde? În Israel? În ianuarie, acum în Israel, dar anul trecut în Franța și așa mai departe. Da, m-au invitat cei de la ICR la Ziua Culturii Naționale. ICR, să spunem, Institutul Cultural Român. Da. La Ziua Culturii Naționale, dedicată totdeauna lui Mihai Eminescu, și am avut două conferințe despre Mihai Eminescu. Una la Haifa și una la sediul ICR din Tel Aviv. Eu am preferat să mă fixez pe opera poetică, pentru că în subiectul, în tema lor, era și publicistica. Și am lăsat să se ocupe de publicistică un domn cercetător istoric la Biblioteca Națională din Ierusalim, Lucian Zeev Herșcović, din Galați, plecat și el acolo cândva. Pentru că eu consider că Eminescu a dat numele Zilei Culturii Naționale datorită activității lui poetice, nu publicistice. Publicistica, din punctul meu de vedere, e un accident în biografia artistului Eminescu. Accident, spuneți dumneavoastră. Da, e un accident, obligații, pentru că n-a fost plătit niciodată pentru poezie și a trebuit să trăiască și atunci a scris la ziar și a scris conform contextului și de aici o discuție întreagă despre antisemitismul lui Eminescu. Aici pot să vă spun un lucru foarte interesant despre Eminescu antisemit, se discută în România. În Israel, nu, toată lumea îl iubește și îl știe pe de rost. Cum vă explicați chestia asta? De aceea eu am preferat să discut despre poezia lui Eminescu și cum ar trebui citit și publicat și editat Eminescu în secolul 21 pe criteriile gustului modern, postmodern de astăzi. Am propus o formulă de ediție populară nouă care se înceapă cu Oda în metru antic. În fine, a fost mai complicată toată povestea și lumea a prizat, a fost interesată și vă spun, oameni plecați de aici prin anii 50-60, sigur că ei știau de la școală Scrisoarea a treia,
luceafărul inevitabil, pe lângă plopii fără soț, chestii de-astea. Eu m-am luptat să introduc în discuție Oda în metru antic, pentru că mi se pare referința majoră în poezia lui Eminescu și cu asta trebuie să înceapă o ediție astăzi, pentru cititorul de astăzi. Și l-am explicat de ce. Și cât rău am mai spus, cât rău i-au făcut poezii și activității lui artistic în general, lui Eminescu, publicistica, care l-a omorât, practic. I-a erodat sănătatea, viața. Sigur că noi folosim. Deci Eminescu e folosit. E manipulat în posteritate. Foarte interesant. Pe seama publicisticii. Și de aceea am preferat să rămân în poezie, care poezie e și pentru secolul 21, dacă îl abordăm pe Eminescu într-un anumit fel. Da, mai ales că se vorbește de Eminescu și de moartea lui, deci se vinde și acolo e teoriile conspirații sunt la... Da, aici am avut o intervenție, pentru că eu acolo am pledat pentru, și pentru Titu Maiorescu, pentru că trebuie să recunoaștem dacă Eminescu există astăzi și la dimensiunea pe care o știm, ca importanță în literatura și în cultura română, se datorează mare parte lui Maiorescu, care a scos ediția în 1883, când poetul era bolnav și aveam proiectul ediției de autor, n-am reușit să o termine, a făcut-o Maiorescu și acea ediție, bine, cu multe variante ulterioare, l-a impus în mentalul colectiv din România. Au venit după aceea postumele, care sunt mai mult pentru specialiști, au redimensionat imaginarul eminescian și toată tehnica lui și stilistica, dar pentru lumea largă este ediția de bază, care este ediția Maiorescu și ei îi datorăm existența azi în mentalul colectiv al lui Eminescu. Păi cum pot acum să spun că Maiorescu, după ce a făcut treaba asta, a contribuit la o conspirație împotriva poetului cu servicii secrete. Hai să fim serioși. De aceea eu am preferat să rămân la poezie. Da, sunt într-adevăr, tot acum în perioada asta, în București, vorbesc de Uniunea Scriitorilor, am avut o întâlnire la Asociația Jurnaliștilor, tot la Uniunea Scriitorilor, am văzut că vă mută sediu prin București tot timpul. Da, și, mă rog, asta nu asta era discuția. Fuseseră, discutau cei de acolo la ce s-a ajuns în București, deci despre Eminescu acum cele mai interesante discuții și merg oamenii și ascultă și da, tot felul de SF-uri de astea, deci despre cum a murit, cum a fost omorât, cum a fost... Astea da. Sunt pentru cei de azi. Cei de azi, da. Ei își fac pe seama lui Eminescu reclamă, notorietate. Da. Chiar și negativ. Și foarte bine, iată, cum spunea cineva, Eminescu dă de muncă la oameni. Este, da, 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 da. Dă de muncă la oameni, da. În ziua de astăzi, unora le dă pe bune, altora le dă, eu știu, de căutat în lumea asta. O lume, într-adevăr, complicată, lumea dumneavoastră, a scrisului, a scriitorilor, a... N-are cum să fie altfel dacă lumea intrigilor. În toate dimensiunile e complicată astăzi. E o mare dezordine, iar teoria haosului e la modă. Sunt filozofi, Lovelock se ocupă de teoria haosului în care trăim azi și o descrie și o motivează. Mă gândeam azi dimineață, eu fac așa un drum în fiecare dimineață de vreo 40 ceva de ani de când stau în Târmănești și mă duc în centru la servici, merg pe jos. Nu contează că e ploaie, că e soare, că e vânt, că e iarnă, că e vară. Și e cea mai productivă pentru mine partea zilei. Când vă întâlnesc cu oamenii. Îmi vin tot felul de idei. Idei. Și azi dimineață mă gândeam la o carte necesară astăzi despre rușine. Apropo de ce vorbeam. Cum au dispărut din atitudinile umane, din obișnuințele umane de astăzi, pudoarea, rigoarea, bunul simț. Da, da, da. Și cum a dispărut rușinea, care l-ar cam acoperi pe toate. Mai avem nevoie de... Păi asta e o întrebare. Da? E o carte filozofică, ar fi. E o societate și de morală. Da.
E o societate fără rușine. În haos, am scris eu odată ceva despre întuneric, de ce lumea în întuneric vorbește mai tare, pentru că nu-l mai vezi face-to-face și poate să-și înjure. Uh-huh. Deci haosul ăsta e ca un întuneric general. Lumea acum se întoarce în spatele tastaturii, vedem oameni care da. Îi vedem foarte activi pe Facebook, iau atitudine, când e să iasă undeva în față, nu-i vezi niciodată. E, într-adevăr, e interesantă lumea zilelor noastre. Da, e interesantă, greu de suportat. Da. Nu că sunt eu mizantrop, poate că și da, sunt. Să știți că așa este. Dacă stai să-i asculți pe mulți oameni, chiar asta spun. Dimineață găsisem un comentariu. Așa, unde se ajunge insuportabilă viața noastră, probabil suntem prea mulți în orașe, nu? Acum de când se pleacă la muncă în Occident. Nu știu, cel puțin la Piatra Neamț n-a mai rămas. Vorbeam cu cineva, cu un sociolog zilele trecute, dacă l-ar interesa să facă un studiu și să vadă din cei activi, angajați în Piatra Neamț, cât sunt pensionari și cât sunt oameni până la 65 de ani sau până la 60 de ani. Și o să vadă că peste 50% sunt pensionari, cei care lucrează. Da, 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 da. E și legislația care ajută, decât să te angajeze pe tine tânăr. Nu, dar nu mai sunt. Majoritatea au plecat afară. Mă refer la meseria și profesioniști. Și asta e drept. Așa este. Avem un telefon. Bună dimineața! Să trăiți, bună dimineața. Mă bucur de calitatea și dimensiunea invitatului care ați reușit să accesați. Este o rarisimă. Eu pas să le-a venit aici. Într-adevăr, este o infuzie de cultură, de inteligență. Vreau să menționez un lucru. Înainte de război, în special, cred că jumătate din vârfurile culturii românești erau evrei de mare calitate și vreau să amintesc pe Tristan Țara, Mihai Sebastian, cu Steaua fără nume, și alte, nu mai timpul nu mi-e permite. Browner. Ceea ce a demonstrat că diferența între un evreu și un român nu e decât de religie, că în fond suntem oameni, semănăm unii cu alții, suntem la fel, gândim la fel, simțim la fel. Cred că, părerea mea, Israelul ar trebui să aplece mai mult fața către România, că noi suntem o țară primitoare în care nu suntem antisemiti din formațiune, în genul nu avem antisemitismul, care îl vedem în Europa că se dezvoltă fulminant. Noi suntem o țară caldă, primitoare și ne-am înțeles de minuni cu poporul evreu. A doilea chestiune care vreau să o menționez este cu haosul. Haosul ăsta care îl menționează domnul Emil nu este întâmplător, este bine organizat. Este bine organizat, este bine regizat, pentru că în haos poți să navighezi mai ușor. Cel care îi place să navigheze în ape tulburi. Reînvierea neomarxismului și a conceptelor comuniste în Europa de vest denotă că există un plan bine stabilit de stăpânirea maselor din acest haos. Răspunsul va fi, domne, scăpăm de haos dacă ne organizăm un comunist din nou. Mulțumesc. Domnul Ferește. Bine, vă mulțumesc. Eu v-am mai spus aici la o emisiune, am mai vorbit aici, mi-am permis să vă bârfesc în lipsă. Apropo de domnul Emil Nicolae, la momentul Părintele Iustin, când a apărut un filmuleț, cântau acolo la el în chilie maicile, nu știu ce, Tinerețe legionară, o melodie. Și au venit la domnul Emil Nicolae să-l întrebe, domnule, ce părere aveți? Ați văzut cât antisemitism și... Și mi-a plăcut enorm o atitudine, ce înseamnă o atitudine de intelectual, de om, mă rog. Dom'le, omul era în... Ce vrea să vă comentez? Era în chilia lui acolo. Cântă omul ce vrea. Asta e problema noastră acum și mi-am dat seama, zis, băi, vezi ce înseamnă un pic oamenii care sunt ancorați bine în realitate? Dacă... Nu, cum e în ziua de astăzi. Da, într-adevăr, un lucru abominabil, nu. Foarte, foarte elegant și foarte corect și mi-a rămas întipărit în minte episodul respectiv.
Ce spuneți cu marxismul, cu toate lucrurile astea? Păi, opinia publică trebuie să fie ținută în priză, așa? Apropo de ce a spus domnul dinainte, cu intervenția, deși tema evrească mi se pare secundară în povestea asta, noi probabil ajungeam la ea mai târziu. Când Ana Paucăr, așa ca persoană reprezentativă în tablou comunist din partea evrească, era la putere, s-au dus la ea niște... Era perioada când se pleca spre Israel să emigra și, în fine, nu se pleca așa de liber. Unii primeau viză, unii așteptau ani în șir. Se plătea? Am aflat după aceea de la Radu Ioanid, că i-am lansat aici o carte, cum a fost cu cumpăratul, plătea statul Israel, statului român, ăsta care pleca în avea nicio... Dar nu s-a știut... Până a intrat el, acum, după Revoluție, în arhive și a găsit documentele. Și s-au dus la ea, pe ideea că, dacă e evreică și șef, o să-i ajute. Și el a spus, știți, eu aici sunt comunistă, nu sunt evreică. Foarte interesant. Așa că, despre comunism, și mai vreau să spun ceva, nu, apropo despre de... Despre comunism numai de rău, da. Poate că nu neapărat. O atitudine intelectuală presupune o rezervă de 5-10%, o îndoială. În partea practică, da, poate în partea teoretică, de pildă în Capitalul lui Marx, partea lui științifică, să zicem, în ghilimele, de studiu al economiei capitaliste, se învață acum și în universitățile din lume, din America. Deci manifestul comunist și toate celelalte și tot ce i s-a întâmplat lui Marx, la fel, în posteritate. Și ați văzut recent, așa că a participat la dezvelirea unui... Trebuie să avem nuanțe în poveste. Da, da, da. Că nu știm cum se întorc vremurile. Da. Și vreau să termin povestea cu Ana Paucăr și cu evreii, că și asta e un clișeu care circulă, care au adus comunismul în România. Deci avem răspunsul, erau comuniști, nu erau evrei, în poziția respectivă. În același timp, 400.000 de evrei au refuzat comunismul și au plecat în Israel. Despre această atitudine nu vorbește nimeni. Pentru că nu puteau să-și desfășoare aici activitățile tradiționale. Mai ales, da, dar în majoritate erau comercianți, liberi profesioniști, meseriași și într-un sistem de tip comunist pe care îl știau de la Uniunea Sovietică, care exista deja, și-au dat seama că n-au ce face și-au plecat. Acum vreo 20 de ani. Asta ce înseamnă? Refuzul comunismului. Despre ăștia nu vorbești. Refuzul comunismului sau și-au dat seama de pericol? Păi, e același că lucru. E o zonă nesigură. Despre asta nu vorbește nimeni. Aha. Scoatem în față numai pe evreii ăștia care au călcat în străchini. Fără îndoială. Cum de evrei totdeauna au fost mai cu inițiativă? Îi găsim și astăzi la vârf, iată, Zuckerberg, mari bancheri. Acum vreo 20 de ani eram la asociație, la așa, și am auzit o discuție pe acolo, mă rog, ori în glumă, ori în serios, ci că la București, la asociația evreilor, era, la comunitate, era unul acolo, era liftier. La spital sau la ceva așa. Dom'le, dar Mata, ce se întâmplă cu Mata? Nu vezi că noi suntem aici doctori, aia. Așa. Nu, domnule, eu am nevoie de carte de muncă, că eu am alte afaceri ziua și ca să... El era seara, era liftier la spital. Dom'le, ne faci de rușine aici, da. Asta așa era un banc. Bine, acum eu nu știu dacă acest succes evreiesc despre care se vorbește e real sau nu. Dacă nu cumva, de câte ori apare un evreu în discuție, se creează așa un fel de halou supradimensionat decât ar fi realitatea, pentru că e o temă care atrage. Eu am spus când făceam ziare că dacă aș scrie un articol despre lună, despre acoperișuri, despre strada, nu știu, Ștefan cel Mare, dar în titlu, fără nicio legătură cu articolul, aș introduce cuvântul evreu și ar putea fi chiar așa un titlu. În acest articol nu e vorba despre evrei. S-ar vinde ziar doar fiindcă apare acel cuvânt acolo. Deci asta supradimensionează povestea, dar în anumite zone, cum e premiul Nobel, sunt niște statistici făcute că sunt foarte mulți laureați Nobel. De ce? Păi ăștia din Israel sunt câțiva doar. Majoritatea din alte țări.
o activitate care te duce spre Nobel, dacă vorbim spre Nobel, o desfășori într-un context. Deci, practic, în America s-au făcut premiile Nobel, nu în Israel sau în alt mediu evreiesc, în mediu științific, care poate fi în Franța, în Germania, în America, oriunde, în altă parte. Nu contează povestea asta și în niciun caz etnia celui care reușește. Dar mentalul românesc încă funcționează, mentalul omenesc încă uman, încă funcționează așa, are zone turburi în care se, apropo de teoria haosului. Conspirații și a haosului, da, da, da. Da. Mă rog, mai era și varianta că Iisus Hristos, mă rog, le-ar fi lăsat lor așa că o să domine lumea, dar până una alta să se împânzească peste tot pe planetă. Acum ce, a făcut o conspirație Iisus? Da, dacă tot sunt din poporul vostru, așa, o să fiu cu voi în tot timp. Da, sunt fel de fel de lucruri care se vând. Un om trăiește din povești, citeam recent o carte a unui biolog, Wilson, care a investigat resursele creativității umane, el fiind biolog, și a găsit în gena umană o predispoziție spre bârfă și poveste, care, sigur, după aceea creează și forme artistice, literare, romane, da, da, dar sămânța e în genă pe această falie a comunicării uneori confuze. Păi și la Neamț ați văzut, cel mai vizitat obiectiv turistic e Casa Creangă. Așa. Dacă ai sta așa să analizezi cel mai valoros obiectiv pe care îl avem noi, Muzeul Cucuteni, nu atrage, n-are o poveste, n-are un ceva în spate să păi vândă. Povestea vinde tot. Mâna cercetorului, știm filmul. Exact. Mâna care cerșește, dacă n-are o poveste, n-are o poveste, nu primește nimic. Nu primește absolut nimic. Apropo, ce spuneam mai devreme, că totul în societatea românească așa cum e, în ziua de astăzi, am găsit un comentariu semnat Andreea Brerecleanu, care spune clar că în România nu e nimic funcțional la ora actuală. Oricâți bani ai, indiferent că ești vedetă sau nu, te confrunți cu aceleași neputințe și mizerii. Pare un popor blestemat, mitocan la tot pasul. Procentul oamenilor cu bun simț este în scădere dramatică. Ce părere aveți? Astăzi, o zi care începuse prost, mă rog, s-a dus la aeroport. Vorbeam despre rușine mai devreme. Asta, da? Cu rușine, exact ce spuneați dumneavoastră. Da, nu gândesc numai eu așa. Mai sunt și alții care și-au dat seama de ce se întâmplă. Ar fi multe de reparat, de recuperat, de pus în ordine. După opinia mea, în zonele în care mă învârt eu, ceea ce ar trebui repus în ordine ar fi profesionalism. O să vă dau un exemplu dureros acum. Exemplu ziariștilor care intră în politică. Există o dimensiune profesională, după opinia mea, a caracterului. Și nu e vorba numai de ziariști, dar la ziariști e o agravantă. Sigur că eu mă îndoiesc de caracterul unui chirurg care intră în politică. Care are 8 clase. Nu-i discutăm cu ăștia. Ai adevărați, care și-au făcut cariera, au ajuns importanți. De ce politica astăzi, cel puțin, cu acest cancer care se numește populism, e un mediu toxic? De ce să nu fac eu profesia cu performanța pe care o am deja demonstrată ca medic, profesor, orice? Și de ce să mă bag în povestea asta? Asta dintr-o parte văzute lucrurile. Din cealaltă parte, politrucii nu știu să folosească lumea profesională, nu știu să o gândească, să facă autostrăzi, să facă spitale într-un anumit fel. Nu. Îi atrag, îi absorb pentru tablou, pentru imagine, în partid. Și dacă ăsta cedează și își compromite cariera și caracterul, de aceea am spus eu, dimensiunea profesională a caracterului. În presă e agravantă. Pentru că în presă te ocupi de toate lucrurile astea, le amendezi, le critici, le semnalezi
și după aceea faci și tu pasul ăla. Cum merge chestia asta? Adică sari în barca respectivă. Da. Da. Vă dați seama, dumneavoastră, realizați că aveți vechime, a scris la ziar, într-o perioadă la ziarul Acțiunea, comentați, analizați partea asta politică. Știu că veneați la conferințe de presă, da, la partide. Da, trebuia făcut. Da, da, da. Dar tot, timpul m-am ferit să fac politică. Deci am comentat, am observat, am intervievat, dar nu am militat politic și nu m-am înscris niciodată și n-am răspuns la niște solicitări care au fost la un moment dat. Puteam să fiu și eu acum un consilier, un știu eu ce. Aha. Nu. Să aveți un avantaj. Dar aici vorbim despre oamenii aceștia cu caracter, cu coloană vertebrală, cu onestitate, cu omul ăsta pe care îl găsim tot mai greu în ziua de astăzi. Da, din păcate. Ține de educație. Eu am zis că o să vină o avalanșă de minciuni, de neadevăruri. Bine, poate bine ambalate, adevăruri mici cu multe, așa, peste noi. Deja ați văzut pe stradă, au și apărut primele panouri publicitare. Nici nu s-a dat start în România, dar ce mai contează? A apărut... Omul de rând nu știe. Încoace se întâmplă mereu treaba. Omul de rând nu știe, nu cunoaște, nu are de unde să... n-are imediat timp să caute. Dacă vreți o opinie tehnică, pur și simplu, sunt bani aruncați în vânt, aceste panouri și acum, când există Facebook și toate astea, nu mai au nicio valoare, nu se mai uită nimeni pe pereți pentru că se uită în aparat. Sunt oameni care uită acolo. Eram la un moment dat în Germania, la o bursă literară, creație literară, am scris o carte, în fine, am stat vreo 3 luni și am prins niște alegeri cu Madame Merkel, cu tot. Păi vreau să vă spun că pe o stradă mai mare într-un oraș, așa din când în când vedeam un poster de ăsta. Nu, e nebunia asta. Dar e o sursă de bani pentru unii, o sursă de iluzii pentru alții, de risipă. Exact. Și un fel de narcisism ca acel candidat să se vadă și el o perioadă într-o supradimensiune undeva agățat. Da, aveți perfectă dreptate. Din păcate, omul de rând nu știe toate lucrurile acestea. Trebuie să le afle, să spună. Da, da, da. Eu de-aia spun că nu nouă ni se adresează, că multă lume se întreabă, dar cu noi a vorbit domnul X sau Y politician? Nu, nu cu noi, cu oamenii lui, cu oamenii din partidul lui. Luăm publicitate, Iulian? Ne oprim acum? Da, da, da. Ne oprim acum, ați venit și cu o carte. O să revenim în... ca să vorbim și despre poezie. Și despre poezie și despre lucruri frumoase, pierdute. Pentru că viața înseamnă și... frumoase și pierdute. Revenim cu domnul Emil Nicolae în câteva momente. Rămâneți alături de noi.